micuța țară din Europa cu o populație de aproximativ 2 milioane de locuitori, adică cam de cea a Bucureștiului, dar de o frumusețe incredibilă de care noi ne-am îndrăgostit iremediabil în urmă cu câteva vizite. Așa că am revenit în Slovenia. De această dată ne aflăm într-o zonă nouă pentru noi, despre care am auzit că ar fi comoara ascunsă a Sloveniei. Ne dorim să o explorăm împreună cu voi! Aventura noastră din Slovenia începe în orășelul Maribor. Chiar dacă are doar 100.000 de locuitori, este al doilea ca dimensiune din această țară, după Ljubljana, capitala, evident. Noi tocmai asistăm la plimbarea de seară a lebedelor de pe râul Drava. Și totodată am observat că faleza este într-un proces de modernizare și totul arată promițător. Mie mi-a atras atenția pasarela de mai jos, așa că vom coborî să vedem cum arată orășelul chiar și de acolo. În drumul nostru spre cină ne-a făcut cu ochiul la o înghețată și cum noi suntem pofticioși din fire, v-am spus nu. În urma recomandărilor prietenilor noștri, cât și a miilor de review-uri pozitive de pe Google, ne-am hotărât să servim cina la restaurantul Jack and Joe. Adevărul este că nu am mai văzut de mult un meniu atât de cuprinzător și care să aibă atât de multe feluri delicioase. Mi-a fost greu, dar m-am oprit la burgerul Jack and Joe, deoarece îmi îndeplinește două mari plăceri. Atât burgerul cât și steak-ul de vită, deoarece ne aflăm chiar lângă bucătărie, miroase absolut delicios și sunt super nerăbdătoare să-l încerc. Dacă tu ai mers pe varianta de extra cărniță, eu am ales extra cașcaval. Așa că am primit o seringă plină cu cașcaval topit, pe care îl voi injecta în burger și cu sos de barbecue să înceapă porceala. Cam așa arată burgerul. Carnea este super bine făcută, suculent, masă și degustăm. Am dictat fiecare review de pe Google, o să adăugăm și noi unul. Și apropo, dacă nu știați, dacă nu ați văzut vlogurile noastre până acum, noi suntem mari iubitori de burger, așa că încercăm să descoperim o locație bună de burger peste tot până mergem noi prin lume. Așa că vă încurajăm să vă abonați la canalul Fotograful Călător, ca să vedeți până să mai încercăm noi diversi burgeri prin excursiile noastre. Până la data, revin la burger. Îl punem în top? Da. Bună dimineața! Neața! Noi ne-am trezit matinal și am zis să ne mai bucurăm pentru câteva ore de acest orășel. Eu, la prima oră, am deschis ușa balconului și am simțit un miros îmbietor de brutărie. Așa că m-am rostogolit, chiar peste drum de hotelul nostru, am găsit așa zisele pecarna, adică brutării, patiserii, și am luat 2 croissante cu ciocolată. Mai urmează să vânăm o cafea, dar am văzut câteva chiar pe aici, prin centrul vechi. Apropo, mie mi se pare că acest orășel are așa o atmosferă de Sibiu, Sighișoara, adică ne place. Chiar la 2 pași de cazarea noastră se află o piațetă, care este înconjurată de clădiri istorice. În spate se află poșta, aici Universitatea din Maribor, iar în stânga o biserică, în care am văzut că s-ar putea intra, așa că mergem să încercăm. După 2-3 ore de explorat Mariborul, am revenit cu o curiozitate. Acesta datează de peste 400-500 de ani. Practic, noi când ne-am ales să stăm într-un hotel din centrul vechi, am fost foarte inspirați. Avem un apartament spațios, modern, renovat,
dar totuși s-au păstrat elemente vechi și ne place foarte mult, rezultatul fiind unul grozav. Se numește Hotel Maribor City Apartments, este situat în inima orașului și îl recomandăm cu mare drag. Am plătit aproximativ vreo 90 și ceva de euro pe noapte, merită maxim, mai ales că avem o terasă așa mai specială, de unde avem o priveliște deasupra orașului. Chiar în acest moment ne aflăm lângă castelul din Maribor, care datează și el din anii 1480. Noi am ajuns înaintea orelor de vizitare, așa că ne vom rezuma să îl explorăm și admirăm pe exterior. Berică matinală. Here you go. Thank you! Ce bun e! Este Radler portocale. Dacă vă întrebați de ce beau o bere la ora 10 dimineața, ei bine, pentru că ieri la burgărie ne-am luat, adică Radu și-a luat bere de la Pivovarna Maribor și a fost super delicioasă. Apoi am citit și am văzut că este o fabricuță mică de aici din oraș. Și ce să vezi, ne-am găsit grădina de vară. Am vrut să luăm la pachet, dar ne-au spus că doar în decembrie se vinde. Așa că, pentru a nu pleca cu un regret aici, ne-am luat eu un Radler cu portocale. Deoarece eu voi conduce în scurt timp, va trebui să mă rezum la o cafeluță. Am și eu ca și cafeluță. Meniu de vacanță. Nu știu dacă ați observat, dar anumite cadre au fost filmate cu o jucărie, adică telefonul iPhone 15 Pro Max. Tocmai a venit, așa că sunt foarte nerăbdător să-l testez pe aceste străzi. Nu știu dacă se vede mare diferență. Ce ziceți? Merită să încercăm să filmăm mai departe doar cu telefonul sau să rămânem la cameră? Lăsați un comentariu mai jos. O nouă curiozitate. V-ați gândit vreodată unde se află cele mai vechi vii din lume? Ei bine, în Maribor. Și noi am fost surprinși. Aici aceste plantații datează de peste 400 de ani, iar noi ne bucurăm de faptul că de la hotelul în care stăm am primit o sticlă de vin. Nu am apucat să o bem aici, dar o vom lua cu noi. Să vedem cum este. A sosit momentul să plecăm din Maribor și să mergem mai departe. Planul nostru inițial era să ajungem în Slovenia în urmă cu 2 luni, mai exact în august 2023. Dar din păcate, inundațiile de atunci ne-au făcut să ne schimbăm traseul, așa că am ajuns brusc în Croația. Suntem bucuroși că într-un final am reușit să ajungem în această zonă de țară, dar pe drum către noua noastră destinație, adică Logar Valley, am traversat mai multe sate care au drumurile puternic distruse, unele vile sunt cu fundația afectată, o mare parte dintre ele sunt în reconstrucție, nici nu ne putem imagina prin ce au trecut acești oameni și ne pare tare rău. Pur și simplu, cred că dacă ajungeam în acea perioadă aici, ar fi fost numai scene de groază. Acum suntem încrezători că vor reuși să revină la starea de dinainte de furtună în cel mai scurt timp și ne bucurăm că am prins zilele astea faine și sperăm că Logar Valley să fie cât mai puțin afectată de acele inundații din august 2022. Am ajuns la cazarea noastră din Logar Valley. Se numește Eco Hisa în slovenă sau Eco House în engleză. Camera se află la etajul 2, ceea ce ne oferă o priveliște absolut genială asupra muntelui. Suntem super entuziasmați, așa că ne vom aduce bagajele și vom începe să explorăm zona. Nici nu a plecat bine de la cazare, că deja ne-am și oprit. Probabil ne aflăm în cel mai fotogenic loc din Logar Valley. În spatele nostru se află muntele, arată absolut impresionant, așa că am petrecut o oră făcând fotografii și filmulețe aici.
Traseul pe care îl facem astăzi se numește Solceva Panoramic Road. Așa cum îi spune numele, are niște peisaje absolut geniale. Noi deja ne-am oprit cam de 3 ori și am petrecut, cred că vreo 2 ore. Atât de mult ne-a plăcut aici, încât ne-am hotărât să ne întoarcem mâine. În spate se află o fermă care am văzut că vinde salam, pateu, chestii tradiționale. Așa că ne vom întoarce la degustare, să sperăm. Următorul punct în care ne-am oprit de pe acest traseu este biserica din satul Podosleva. Cred că am pronunțat bine. Am văzut-o din mașină, așa că ne-am oprit, deoarece pare un loc promițător pentru câteva cadre la apus. Am fotografiat bisericuța atât din aer, cât și de aproape, cât și de departe, de pe dealul de vis-a-vis unde suntem acum și nu mă pot decide care cadru este mai fain. Așa că vă las pe voi să spuneți care vi se pare cel mai bun. Vă aștept în comentarii. După ce ne-am bucurat de niște peisaje superbe, ne-am întors la ferma la care stăm să servim cina. Eu am ales să-mi iau niște rulouri umplute cu brânză. Am avut și o supă de ciuperci înainte, a fost absolut delicioasă. Eu mi-am luat niște vită. Cred că Salivez. Că dacă combin rulourile de brânză cu vită, ar trebui să fie ceva foarte bun, așa că o să încerc. Până în alta, hai noroc! Pentru că suntem niște pofticioși din fire, Fomiști, a spune. fomiști, am decis să ne luăm și niște clătite Kaiserschmarrn, tradiționale zonei. De fiecare dată când mergem pe aici, nu ne abținem. Aia e. Arată și miros super bine. Să Ce gusti? zici? Sunt foarte bune. Bună dimineața! Neața! După ce aseară am mâncat o cină copioasă, am dormit buștean. Dar totuși ne-am trezit pentru răsărit și am revenit pe drumul pe care ieri ne-a plăcut atât de mult. Deoarece avem niște gazde extraordinar de prietenoase și le-am spus că vrem să plecăm la răsărit, s-au oferit să ne pregătească un coș de picnic cu micul dejun. Practic avem aici tot ce avem nevoie și mai mult de atât. Ia să vedem. Păi eu zic că se pune masa. Și dacă cumva nu ne ajunge tot ce avem acolo, Avem un frigider acolo sus. acolo sus este un fel de vending machine cu tot felul de chestii de la fermă. Acest automat are tot felul de produse proaspete și tradiționale care provin de la ferma care se află chiar la 300 de metri lângă noi. Așa, pentru că sunt flămândă din fire, mi s-a făcut poftă de pateu. Acesta este 4 euro. Am doar 3. Dai și mie 1 euro. Ce nu facă pentru tine? Ultimul euro. 2, 3, 4, și acum le-am primit înapoi. Știi vorba aia? Mai bag o visă. Ha! Am zis să mai bagi o fisă. Yummy, yummy. Cred că e pateu. Nu știi ce e la de fapt. Hai să vedem cum e. Ce îmi place foarte mult la cazarea unde stăm este că toate produsele pe care le-am primit sunt de casă. Am primit aici brânzică cu verdețuri de grădină, unt cremos, iaurt făcut de casă, șuncă, cârnați, ouă, roșii. Sincer, nu știu ce-ți poți dori mai mult. Să mănânci un așa peisaj. Poftă bună! E suc de mere, apropo, nu vin. După ce am servit micul dejun copios, am prins puteri și ne-am hotărât să facem un traseu, dacă toți suntem în această zonă frumoasă.
Așa că am ales unul destul de scurt și ușor, s-ar zice, cam de o oră și jumătate. Pornim către el! Hai! Ne pregătim puțin. Avem de făcut un traseu de o oră și un sfert. Tot e ok, cum promet. Hai sus, Steluță! Hai sus! 3 km mai târziu, adică o oră și jumătate de urcat, 400 metri diferență de nivel, am ajuns la Clemența Iama. Vom face un pas aici, ne vom bucura de peisaj și ne vom încărca bateriile și ne vom usca tricourile transpirate. Nici nu știu cum a zburat timpul, dar cert este că am petrecut 3 ore aici. Ne-am relaxat, am ațipit, am făcut și un mic picnic și ne-am bucurat de peisaj. Acum ne îndreptăm către casă. Oare cât vom face la coborâre? Ne-am întors de pe traseu, am făcut un duș ca să ne împrospătăm puțin și am zis să descarc materialele realizate astăzi și să mă bucur de acest peisaj. Practic, ăsta este biroul meu de aici din Slovenia. Cu această ocazie am zis să vă recomand această cazare, Eco House sau Eco Hisa, cum se mai numește, deoarece este super faină, super curată, are o priveliște incredibilă și, ba mai mult, ieri ne-au cucerit la cină. Deci soțul doamnei, Andreea, cred că o cheamă, gătește absolut incredibil. Ea se ocupă de cazare, ba mai mult are și o mică fabricuță de gin. La Demisol se ocupă de ceva chestii pentru ten și are tot felul de produse. Un centru de spa. Un centru de spa, da, are mai mult de fete de ea, mă bâlbâiam. Practic, acolo unde căsuța aceea organizează evenimente de gen nuntă, practic sunt o familie de oameni gospodari care fac lucrurile așa cum trebuie și cu siguranță ne vom întoarce aici. Ba mai mult ne-am hotărât ca și cina din această seară să fie tot aici. Neața! Bună dimineața! Dacă ieri am fost plăcut impresionați de gazdele noastre deoarece ne-au pregătit un coș de picnic, astăzi am rămas fără cuvinte. Ei bine, ne-au așteptat cu acest mic dejun care arată și miroase absolut fabulos. Atmosfera creată de acest loc este absolut magică. Nu aș mai vrea să plec de aici niciodată. Eu zic să trecem la devorarea micului dejun, deoarece Ce să încep? Tomi, sau Tami, cum îl cheamă, este chiar aici și cred că salivează puțin. După ce ne-am bucurat de micul dejun, mai bine zis, ne-am îndopat, a fost super delicios, a venit să ne bucurăm de cappuccino chiar în mijlocul curții de această proprietate. O recomandăm cu mare drag, deoarece am avut parte de niște zile incredibile, cu siguranță vom reveni aici, iar chiar în spatele meu este pădurea fermecată, adică este pădurea lor, unde sunt amenajate diverse trasee, atât pentru oameni mari cât și pentru copii. Chiar vă recomandăm, este incredibil. Aici este o sală de nuntă, în spatele nostru este muntele, ce-ți poți dori mai mult? Și am mai aflat un lucru interesant când am povestit cu gazdele noastre. În întreaga vale sunt doar 5 proprietăți, dacă am înțeles bine, și toate sunt deținute de o mare familie, de mulți ani, de 10 de ani în urmă, iar în prezent nu mai au voie să construiască alte clădiri noi. Deci, practic, nu vor mai apărea cum apar la noi. Cum e un loc fain, pac, mai apare o căsuță, acolo alta. Și ce îmi place foarte mult este că toate au aceeași arhitectură, același stil. Deci așa se face turism.
Dar, mai ceva, vlogul nu se cheie acum, deoarece noi ne mutăm la altă căsuță. Așa că bem cafeluța și mergem să descoperim un nou loc din această zonă super faină. Și apropo, da, chiar a fost un fel de comoară ascunsă a Sloveniei. Un kilometru mai târziu am ajuns la următoarea noastră cazare, mai exact o nouă fermă. Cred că practic facem un fel de tur al fermelor din Logar Valley. Inițial ne gândeam să mergem la Hotel Pleșnic, faimosul hotel din această vale, tot chiar acolo, dar mi-am dat seama că suntem un pic cam săraci. Așa că am ales Blenheim House, cred că îi spune. Haideți să ne cazăm. Hotel Pleșnic de data viitoare. Tocmai ne-am cazat în noua noastră cameră de la ferma Lenar. Haideți să vă arătăm ce primim de 110 euro pe noapte. Practic avem o baie, un pat dublu, mai bine spus două paturi single și un balcon cu priveliște la munte. Îmi place foarte mult și ferma Lenar. Prima impresie pe care mi-a lăsat-o în comparație cu Ecohisa este că e o fermă puțin mai rustică. O să mă mai bucur puțin de peisaj, după care suntem gata de o nouă drumeție? Cu siguranță. Încotro mergem. Încolo, încolo. Ne-am propus să mergem pe o nouă vale. Se numește Robanov Kut. Chiar dacă a început să picure, pe noi nimic nu ne oprește din a face câțiva pași. Suntem în Valea Robanova Kot. Am zis bine? Cred că da. Tocmai am aflat o curiozitate. Am citit pe o plachetă acolo la intrare despre familia Roban din Slovenia. Cine sunt aceștia? Sunt oamenii care dețin această moșie. Mai exact, de peste 800 de ani, aceștia au moștenit 500 de hectare din generație în generație, iar noi ne bucurăm că astăzi putem să facem un traseu pe la ei prin curte, cum ar veni, deoarece mașinile trebuie să le lăsăm acolo, iar noi avem voie doar pe jos. Întreaga proprietate este supravegheată video, iar dacă vrei să faci o chestie gen clip publicitar sau o activitate mai deosebită, trebuie să vorbești cu ei dinainte, deoarece, așa cum spuneam, totul este al lor. Cât de tare! După o plimbare de 3 km și jumătate pe traseul Robanova, am ajuns în acest loc. Practic, a fost o plimbare prin pădure, iar chiar că ne-a plouat puțin, a meritat fiecare picuri de ploaie și fiecare pas, deoarece acest loc este super fotogenic. Acolo avem două căsuțe, în spate sunt 3 căluți. Nouă ne place să credem că sunt prietenoși. I-am făcut câteva poze, o să-i postăm pe Insta și ce am mai aflat este că în lunile iulie și august turiștii pot cumpăra de acolo produse lactate făcute de fermierii locali. Super tare! Din păcate, noi am ajuns în octombrie, dar din fericire avem parte de acest peisaj foarte tomnatic, cu culori, cu atmosferă, așa cu nori. Am realizat câteva fotografii de care suntem foarte mândri, iar acum ne vom întoarce deoarece într-o oră și jumătate se va închide restaurantul și riscăm să rămânem fără mâncare. Chiar la 2 pași de ferma noastră se află pensiunea Oistrița, unde vom rămâne să servim cina. Am primit recomandări și am auzit că este foarte bun. Hai să vedem! În această seară am ales să mănânc un piept de curcan alături de roulouri de brânză. Le-am mai mâncat și acum 2 zile. Sunt tradiționale zonei. Îmi plac foarte mult și mai ales acest sos. Deci oamenii din această zonă fac niște sosuri, nu știu ce pun în ele, dar sunt absolut delicioase. Bineînțeles că mai pot și desert. În această seară nu am mai luat Kaiserschmarrn și strudel cu mere și sos de vanilie. Scuze, și unul cu sos de fructe de pădure. Niam, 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 niam. Bună dimineața! Noi astăzi ne-am trezit cu capul în nori. Mă rog, și un pic de ceață. Așa că ne-am urcat în mașină și am dat din nou o tură pe Panoramic Road. După ce ne-am bucurat de peisajele de toamnă, cu ceață și soare, ne-am întors la micul dejun de la ferma noastră.
Pentru noi, cu siguranță, mesele la ferme sunt printre preferatele noastre. Cu toate astea, după ce am luat cina seară la Oistrița și astăzi de dimineață la ferma Lenar la care stăm, ne declarăm fani convinși ai Eco House, prima noastră cazare, practic. Acolo mâncarea era delicioasă, era atât de bine totul amenajat, practic era rupt de pe Pinterest, era variată, ne-am întoarce oricând. De fapt, stai, că tocmai ne-am făcut planurile să revenim aici în curând, adică la iarnă. Ce faci? Noul prieten al Sandrei. Born. Cum îl cheamă? Born. Bord? Born. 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 După 4 zile petrecute în această zonă, noi ne-am convins de un lucru. De fapt, știam deja că Slovenia este una dintre țările noastre preferate. Nu suntem triști că plecăm, deoarece suntem siguri de un lucru. Vom reveni în acest loc pentru a ne bucura și de un peisaj de iarnă. În mai puțin de 3 luni chiar, dar până atunci vom mai ajunge prin Spania și chiar în Africa. Așa că eu vă încurajez să vă abonați la canalul Fotograful Călător, să fim împreună în următoarele noastre aventuri. Iar până una alta, noi plecăm spre casă. Mulțumim! V-am pupat!